Aseară am jucat șah în pat, pe tabletă, vreo 2 ore înainte să adorm. Și foarte interesant că în timp ce jucam șah, auzeam așa un fel de voce sau nu știu cum să zic, am câștigat aproape toate partidele de șah în cele 2 ore, una singură am pierdut și după aceea m-am culcat. Dar în timp ce jucam șah, foarte atent de fapt la șah, Nächster Halt, next stop. într-un fel de altă dimensiune a mea, purtam un dialog interior cu cineva și acel cineva îmi spunea, dar așa, cu o voce foarte interesantă, foarte, ca și cum știa despre ce vorbește. Mi-a spus: și tu vrei să spui că știi ce înseamnă plictiseala de viață? Dar o spunea cu tonul ăsta ca și cum aș vorbi cu o femeie care mi-ar zice: și tu spui că știi ce înseamnă să fii gravidă? Și tu spui că știi ce înseamnă să ai ciclu? Eu ca bărbat n-am de unde să știu astea, normal. Deci pe tonul ăsta mi-a vorbit acea voce care mi-a zis: și tu spui că știi ce înseamnă plictiseala de viață? M-a lăsat pe mine să deduc cu cei 50 și ceva de ani pe care îi ai tu, amărâții de 50 și ceva de ani, cu alte cuvinte. Și adevărul este că dacă Dumnezeu există într-o formă de nemuritor care trăiește de mii, zeci, sute de mii, poate chiar milioane de ani, plictiseala de viață, experiența de viață, pot să o numesc cum vreau eu, pe care omul adună aici în 50, în 60, într-o 100 de ani, cei mai norocoși sau cei mai longevivi, aia este nimic. Oricâte lucruri am trăit, sunt doar o nimica toată. Și în acest dialog, bineînțeles, am fost foarte atent și cu mult respect am vrut să știu mai multe și am întrebat acea voce: și despre ce este vorba? De exemplu, eu am o problemă cu genunchiul, am căzut la schi și mă doare genunchiul și i-am spus să nu-mi pese de durerea de genunchi. Și am simțit cum zâmbește acea ființă. Și să nu-mi pese de munca mea, să nu-mi pese de bani. Și din nou am simțit acel zâmbet. Deci ideea în sine care este de nemurire. În momentul ăla am simțit clar că nu pot să mor, că nu se va termina niciodată, chiar dacă corpul ăsta este una dintre acele experiențe. Și dacă vreau să fiu lângă Dumnezeu sau cu Dumnezeu, dacă vreau să mă pregătesc pentru acea veșnicie, trebuie să mă înarmez cu multă răbdare. Cu multă răbdare. Și dacă cineva simte vreodată că se plictisește sau că lucrurile merg prea încet sau că lucrurile merg altfel de cum ar trebui, habar n-are ce vorbește. Deci dacă există undeva acest Dumnezeu, această ființă dincolo de corpurile noastre trecătoare, vreau să fiu ca El, vreau să fiu cu El, vreau să învăț de la înțelepciunea Lui,
Vreau să învăț de acolo. Și toate sunt doar stații. Durerea mea de genunchi, munca mea, excursiile mele, relația mea, faptul că sunt tată, faptul că sunt bunic, faptul că sunt ce-oi fi eu în momentul ăsta. Sunt doar stații. Ca și stațiile prin care trece trenul ăsta care sunt acum. Și am încercat să simt natura acelei voci, acelei ființe. Am încercat să-i simt forma. Și ce mi-a venit în minte în timp ce încercam să-i descoper natura și forma a fost un susur blând de apă care curge așa prin pădure, prin frunziș, de milioane de ani, fără să se oprească, dar care nu este nici fluviu, nici torent, nici cascadă. Bineînțeles că nici uscăciune, curge în continuu, dar atât de liniștit încât parcă nici nu-l vezi. Este atât de bine ascuns încât parcă nici nu merită să te gândești la el. Și totuși este acolo. Și totuși este acolo. Am 56 de ani. Și ce dacă? E atât de puțin. E atât de puțin și trebuie să mă înarmez cu multă imaginație, cu multă răbdare, cu multă plăcere și curiozitate de a trăi, de a descoperi lucruri noi și noi, de a opri în tot felul de stații, uneori de a coborî și a mă plimba să văd, alteori de a lăsa să mă ducă trenul unde vrea el. Hai să fim nemuritori. Hai să ne despărțim de orice teamă și de poftele astea trecătoare și de așa zisele probleme și nevoi și de așa zisele dureri și boli. Hai să ne despărțim de așa zisele sărăcii și bogății și să privim spre drum și nu atât spre țel, pentru că țelul de-abia atins și deja îți deschide ochii spre alte țeluri. Drumul este sensul. Hai să fim infinit pe drum. Să nu ne legăm cu lanțuri de picioare, de mâini, de gât. Să nu ne punem ochelari de cal. Să nu ne lăsăm prinși de prizonieratele de tot felul care încearcă să ne prindă în ele. Să auzim numai de bine.